Cum de am 138 de skinuri deși n-am băgat niciun ban în Fortnite, veți afla în videoclipul de azi. Like, subscribe, follow pe Instagram, spazi pe shop dacă vreți să mă susțineți, cine îl bagă și lasă nume în comentarii, primește ad și poate să primească gift din partea mea. Pa. Am dat setările la maxim ca să se vadă quality skinurile. Nu vreau să vă țin foarte mult cu clipul ăsta. Haideți să trecem direct la lucru. O să dăm direct pe skinuri. O să vă arăt prima și prima oară skinurile, apoi o să vă arăt și rapurile sau cum se numesc alea și cu pickaxe-urile. Bun, în primul rând, hai să vedem câte skinuri avem. Sunt 6 pe rând, înmulțit cu 22, cât face bă 6x22? 6x2, 120 și cu 12x132, cu 436, cu 2 de aici 138. Deci am 138 de skinuri, deși eu n-am băgat niciun ban în Fortnite. Haideți să vă explic care e faza. De fapt, eu am băgat o singură dată bani în Fortnite, mi-am cumpărat un Battle Pass. Trebuie să găsesc eu skinurile, să vedeți. Mi-am cumpărat Battle Pass, cred că în sezonul 8. Sunt singurii bani pe care i-am băgat în Fortnite. Ăsta, gen în sezonul cu piratul. Ăștia sunt singurii bani pe care i-am băgat în Fortnite. Ba nu mint. Deci am băgat atunci 50 de lei să-mi iau Battle Pass-ul și de atunci am farmat V-Bucks cu el și mi l-am cumpărat într-una, pe următorul, înțelegeți ce vreau zic? Și am mai băgat la un moment dat să mai cumpăr două Battle Pass-uri, că nu m-am mai jucat Fortnite și n-am mai avut V-Bucks să-l cumpăr pe următorul, știi ce zic? Dar skin-uri, eu n-am cumpărat absolut niciun skin, am toate skin-urile primite cadou de la abonați. Să mint eu acum, mă, nici nu știu. Dar nu mi-aduc aminte să-mi fi cumpărat eu vreun skin niciodată. Nici măcar John Wick nu mi l-am cumpărat. Țin minte că și pe ăsta l-am primit o cadou. Bun, haide să începem de sus. Nu știu cum ar trebui să vă prezint eu vouă skin-urile astea, pana mea, adică să vi le arăt așa, să vi le comentez, ce trebuie să vă zic. Ăsta e un skin foarte frumos, m-am jucat o perioadă cu el. Îmi place mult. Eu nu prea folosesc skin-urile astea, mă joc cu John Wick, cum mă cunoașteți. Așa, avem Harley Quinn, pac, frumos pe mai multe style-uri, nu o să vă arăt style-urile. Avem skin-ul ăsta, bă, ce frumos se văd skin-urile cu setările date la maxim. Skin-ul OG, nu știu dacă am. Îl avem pe Doom de la Battle Pass, ăsta la fel un skin din Battle Pass cu colaborare Marvel, tot din Battle Pass probabil. Când a fost colaborarea cu Marvel, uite, sezonul 4, chapter 2. Sunt niște skin-uri tare astea de atunci. Skin-ul ăsta care m-a ajutat pe mine foarte, foarte mult. Are un emote mai deosebit și poți să te transformi în omul pe care îl omori. Cred că știți deja. Le avem pastea care probabil sunt o colaborare cu Marvel, probabil. Sunt 100% sigur. Pac, pac, pac. Astea nu sunt așa interesante. Sunt alea de la Battle Pass-ul pe care le știți. Uite, asta e un skin frumos. Bă, ce frumos să văd cu graficile așa, bă, ești nebun la cap. Uite, un skin cu, dar nu mai știu, nu-mi dau seama cum favore cu style-urile. Uite, ăsta e un skin cu care m-am jucat, mă, mâncață. Și ăsta e un skin. De ce nu mi-apare? Trebuie să țin săgeata așa aici. Ăsta e un skin cu care bă, nu mă lasă universul să vorbesc vere. Ăsta e un skin cu care pe bune m-am jucat. L-am folosit o perioadă lungă, mi se pare un skin interesant cu tot cu Belblin cu tot. Ăsta nici nu știam că l-am. Nu înțeleg de ce mi s-a buguit. Uite, mâncați. Ăsta nu e. Wow, ăsta nu e. Wow. Ăsta nu e, wow. La fel sezonul 8 e din primul battle pass pe care mi l-am cumpărat. Ăsta pac pac pac, abar n-aveam că l-am. Eu, băi, vere, eu cu alt skin nu mă joc. Eu mă joc doar cu John Wick, eu nu cunosc ce mai am eu pe aici. Ăsta care nu mă joc. Bă, de ce arată dubios așa? Iax. Cu ăsta m-am jucat o perioadă, ăsta mi-a plăcut. Ce ăsta e tare și cu ăsta m-am jucat de fapt. Dar mă jucam de mult cu ele. Așa recent, n-am mai folosit niciun skin. Și ăsta e un skin cu care m-am jucat. Ăsta mi se pare frumos, are niște style-uri interesante. Nu știu cum să vă arăt eu style-urile. Bă, eu nu știu, bă, vere, cum trebuie să fac eu videoclipul ăsta, prezentarea lucrului, că mi-aș cerut în comentarii ce arată ne lucrul tău, arată-ne lucrul tău, ia și vedeți-l. Dar nu mi se pare mie așa interesant. Ăsta e un skin frumos, cu graficile așa pe mari. Toate skin-urile arată numărul 1, mă, mâncați. Și uite, toate sunt frumoase. Ăsta e un skin nașpa, ăsta e un skin interesant. Așa, ăsta nu-mi place, prea uriaș, mie nu-mi plac skin-urile astea mari. Ăsta e un skin frumos adăugat acum în chapter, ba nu, în Fortnite OG. Pe The Viz Foundation, pe The Rock, ăsta e The Rock. Nu știu cum să vă explic, nu știu ce videoclip să fac, să moară geana. Ăsta cu bilă, țac, țac. Ăsta care seamănă cu mine, ăsta ar fi putut fi lejer skin-ul meu principal, dacă apărea înaintea lui John Wick. Așa, domnița asta, nu știu ce să-i comentez. Ca mine așa arată. Putea skin-ul OG, mă, cel mai vechi skin al meu. Mie 5-10 skin-uri îmi plac din cea mea. Cel mai OG skin al meu, cred că chiar John Wick e, pentru că n-am mai apărut pe shop de vreo 15 miliarde de zile. Cel mai vechi sunt astea din Battle Pass-ul de la sezonul 8, mă, ia asta, mă, să ne uităm noi. Avem, mă, ceva vechi așa. A, uite, mă, mai jos le-am pe alea interesante, mă, vere. Mamă, uitați-mi, vere, ce-am pe cont. Acum mi-am dat seama. Da, m-am skin-uri tari pe cont. Da, cele mai vechi skin-uri ale mele sunt astea. De la Battle Pass. Ăsta și piratul. Eu nu sunt OG deloc, mă, mâncați ești gura ta. Uite, un skin foarte urât, dar m-am jucat cu el. Țin minte că m-am jucat cu el. Puiul care e de la Battle Pass, parcă asta care nu știu. Astea pe care nu le știu, probabil sunt de la Battle Pass. Nu, asta e de pe shop. Bă, vere, ce-am, mă, ce-am. Asta e un skin care m-am jucat o perioadă, nu știu, mi-a plăcut mie. Asta nu-mi place, asta nu-mi place, asta îmi place. Bă, cum naiba să vă fac eu prezentarea la lucrul ăsta, mă, mâncați? Deci, bă, voi vă uitați la așa ceva, mă? Camila asta, nu știu ce asta, nu știu ce asta, nu știu ce asta, nici asta, nici asta, nici asta, nici asta, nici nu mai vreau să mă uit că mă plictisesc skin-urile astea. Ăsta nu e plictisitor că e din shop. Ăsta e un skin care m-am jucat, nu știu, îmi place mult cum arată de la spate și din, nu știu, e un skin care m-am jucat în combo cu Icebreaker, mi s-a părut super tare. Omul de zăpadă, femeia acvatică, băiatul digital, Mortișa, Roachel, da, nu știu cine e asta, mumia. Imaginați să te întâlnești cu ceva pe stradă. Bă, eu am multe skin-uri care
care n-am mai fost pe șup, dar nu sunt tare. Peștele ăsta cu dreaduri, fata asta la altă, ăsta iar plictiseală, măgarul ăsta plictiseală. Și de acum încep alea comparate cu V-Bucks vere, alea din shop. Bă, eu nu știu vere ce să vă arăt în videoclip. Eu presupun că v-am plictisit de moarte, nu înțeleg. Sau nu prezint eu cum trebuie, sunt eu neinteresant sau așa e videoclip. Eu simt că sunt boring rău de tot acum. Haide să le luăm de aici. Fac. Fotbalista, skin de tryhard, customizat negru, scris 69 pe el, altceva. Fata asta, skin frumos, pe vechi, altceva. Nu știu, arată frumos. E cel mai urât skin pe care l-am văzut în viața mea. Când l-am primit gift, e singurul gift la care am fost supărat, că m-ai costat și 1200 de V-Bucks. O cheiuță. Ăsta e un skin la care m-am bucurat foarte mult când l-am primit, că mi s-a părea atât de tare la momentul ăla. Asta nu știu despre ea. Fotbalistul, eu am ținut neapărat să am doi fotbaliști. Am vrut neapărat o fotbalistă fată și un fotbalist băiat. Ăsta e un skin la fel cu care m-am jucat când i-a băgat style. A să moară Jana dacă știu cum să fac să vedem style-urile. Sau nu mai există Archivite în fel. Cum naiba schimb eu style-ul, mâncați-și gura ta? Că nu mai arată niciun buton pe aici. Iar mi s-a buguit. Nu, de aici, de unde naiba schimb style-urile? Ăsta e un skin care s-a dat gratis. Avem ăsta care a fost un skin care m-am jucat că îmi plăcea că semăna cu default-ul. Avem pe ăsta care nu prea m-am jucat cu el. Avem default-zi, am ținut neapărat să-mi show un default. Pur și simplu, sunt culorile echilibrate pe el. Nu știu ce are, dar arată tare. Avem încă una care mi-a plăcut mie cum arată. E luată înainte de default. Dacă aveam default luată, e primită, vani, toate astea sunt primite. Să nu așa, o să zic un pic mai mult decât cred. Eu zic 150 de lei. Eu mai mult de 30 de euro n-am băgat. Și alea sunt bani dați pe Battle Pass. Eu n-am niciun skin cumpărat de mine. Bun, ăsta efectiv nu știu cât valorează, habar n-am. Probabil valorează ceva, are și el o valoare acolo, dar nu sunt bani pe care i-am băgat eu. Vă mulțumesc că mi-ați dat gifturi, nu știu. Ăsta care e un skin cu care m-am jucat, nu știu de ce mi-a plăcut, mi se părea mie că arată tare. Așa, ceva de Crăciun, că toată lumea trebuie să aibă în lucrări ceva de Crăciun. Fata asta care iar mi-a plăcut, nu știu, bine, eu jucam cu style-ul roșu, dar nu știu să schimb style-urile, că sunt incompetent. Renegade-ul, la fel. Ăsta cu care m-am jucat, la fel, îmi plăcea mie cum arată. Bă, toate skin-urile care sunt refăcute după default mi se pare că arată tare. Și astea care sunt simple, mă. Astea care sunt simple mi se pare că sunt tare. Tot ce e complicat mi se pare că arată urât. Și ultimul dar ce în urmă, ăsta. Nu știu, sper că v-am prezentat cum trebuie. Hai să trecem repede și pun emoturi și alte chestii. Noi uităm la backlink-uri, n-avem nimic super tare, super tare, super tare. La fel, n-am nimic OG. Eu nu mi-am cumpărat nimic înainte de sezonul 8. Primul lucru pe care mi l-am cumpărat a fost Battle Pass-ul. Da, că nu l-am primit și pe la gift, dar cred că primul Battle Pass și pe ăla l-am primit gift. Ești nebun la cap, eu numai amărât am fost. Dacă nu-mi dădea lumea cadouri, eram default acum. Hai că vă trec așa ușor pe un backbing-uri în jos, în timp ce mă ascultați pe mine cum vorbesc ceva total neinteresant care este videoclipului, dar în fine, cam astea ar fi, nu sunt wow, cap asta e ceva de capul ei, nu știam, ăsta e singurul lucru OG pe care l-am de la backbing-uri. De cine se joacă cu backbing-uri, nu știu. Pickaxe-uri, ce am interesant e pickaxe-ul de default. O să dăm așa ușor în sus să le vedeți pe toate, dar vi le arăt eu pe alea care îmi plac mie, Icebreaker-ul și care probabil vă plac și vouă, Vision-ul. Așa le vedeți voi pe toate, dar eu uite, coasa care e unul tare, care mi-a mai plăcut mie de pe aici. Tururum, tururum, tururum. Cu astea m-am mai jucat așa un pic, dar nu, wow. Cu astea așa. Îl avem pe ăsta. Ăsta e un pickex interesant. Joci de Crăciun cu skinul de Crăciun rupi. Pickex-ul în general m-am jucat cu ele după sunet și după animație. Uite, astea în genul ăsta mi-au plăcut, dar preferatul meu în genul ăsta e acesta. Îmi place animația, îmi place cum se aude, parcă, nu știu, mi se pare că e movement-ul interesant cu el. Scumpul am pe ăsta e o grămadă de bani, 1500 de V-Bucks. Cam astea sunt. Ce mai vreți voi să vedeți pe aici? Roapurile eu așa le folosesc, nici nu mai contează ce am eu în rest. Mă interesează ce am eu. Am o grămadă de astea, dar sunt porcării, nu folosesc. Eu țin roapurile negre, uite. Astea au fost în rest. Samara Jana, dacă știu ce să vă arăt. Sper că nu v-am plictisit cu videoclipul ăsta. Sper că v-a plăcut. Nu știu dacă vi s-a părut interesant sau nu. Pentru cine își dorește să mă susțină, dacă vă doriți și voi, nu știu, vă place vouă de mine, băgați și voi spazi pe shop că mă ajută foarte mult. Trimiteți-mi filmări dacă cumpărați cu el, că eu răspund la absolut toată lumea vere care îmi dă filmări. Hai.